Noi sperăm că astăzi ne dea, ea că nu ne avem deloc, păi și nu dă premialele. Ea că așa să facem. Se dă este, că noi suntem oamenii ăsta. Asta de aici nu știu că nu păi și nu dă premiul, nu ne dă. De când s-o mărit salariul? Nu s-o mărit luni de zile restanțele care s-o mărit salariul. Nu s-a făcut restanță deloc cu salariul că s-o mărit. S-o spus că dați restanțe. 25 milioane la vreme, la 3 luni zile și cineva a luat banii ăștia. Avem 3 luni restanță și nu ni s-a dat restanța. Avem zile pentru concediu. Am avut 35 de zile, acum sunt 28 de zile la concediu. Dar noi tot același lucru îl îndeplinim. Procente în fondul pensiei se duc mai puține. Noi ne ducem, dar și venim de la țară. Dacă se scoli la 5 de lângă copii și să vii aici, că nu te aranjează și ești fugărit toată ziua. Și trebuie să le se dai la oameni ce și să dă, trebuie de dat. Că nu e din buzunare nimănui, dar plătește munca omul care muncește. Administrația spitalului spune că nu se face vinovată de restanțele la salarii. Protestatarii sunt angajați ai companiei private Escopur SRL, firmă care prestează servicii de curățenie. Ne-am dus acolo la firmă, acolo au zis că n-avem ce căuta, n-avem nimic. Contactați de Realitatea TV, reprezentanții companiei au menționat că nu au timp pentru a oferi informații pe marginea protestului și o să revină mai târziu.